Prezentare presostat electronic PC59. Acesta poate funcționa în două moduri. 1. Ca un presostat mecanic cu vas de expansiune. 2. Ca un presostat electronic fără vas de expansiune. Modul 1. Pornește pompa când acul indicator ajunge în dreptul semnului de pornire cu verde și oprește pompa instant când ajunge acul indicator în dreptul semnului de oprire cu roșu. Modul 2. Pornește pompa când acul indicator ajunge în dreptul semnului de pornire cu verde și oprește pompa la 8 secunde după ce acul indicator a ajuns în dreptul semnului de oprire cu roșu. Reglajul presiunii de lucru a presostatului se face din cele două puncte de reglaj de sub cadran cu ajutorul șurubelniței drepte. Cel din stânga reglează presiunea minimă, cel din dreapta reglează presiunea maximă. Pentru a comuta între cele două moduri se procedează astfel. Se desfac cele 6 șuruburi ale capacului. Pentru a extrage, ridica, capacul se apasă cu șurubelnița pe cele două puncte de reglaj, în așa fel încât cele două rotițe dințate să rămână conectate în presostat. După înlăturarea capacului, în dreapta jos găsim un micro-întrerupător care are două poziții, modul 1 și modul 2. Se comută întrerupătorul în funcție de modul de funcționare dorit.